Salut, sunt Alessia și astăzi o să facem o poveste, deoarece foarte mult a sportat. Facem o poveste, așa că haideți să începem. Am văzut că s-a deschis ceva de sporturi în târg, nu știu ce exact, dar vreau să merg să văd. Dar stai, nu pot intra, mi-am uitat banii. Dar nu mai știu unde mi-e casa. Băi. Merg să-mi caut casa. Gata, mi-am găsit casa. Mi-am pus aici un steag cu România, foarte frumos. Acum să intru. Uite, și aici mi-am pus. Nu mai știu unde mi-s banii. Aici în dormitor. Wow, ce baie mare, dar mie nu trebuie. În fine, ăsta mai mult e hotel, dar nu contează. Casă. Unde mi-e banii? Hai bă. Serios. Nu-mi găsesc banii. Gata, am găsit banii. Merg repede, că abia aștept. Uite, se face seara. Oricum, e mai fain când se face seara. Așa. Opa, nu vreau să-mi schimb steagul României. Și da, merg. Cred că o să-mi pun mai viteză ca să ajung. Așa. Merg repede. Ok, am ajuns. Ce pot să fac aici? Pot să fac foarte multe. Hai să începem. Prima oară pot să patinez. Wow, ce fain. Eu ador patinatul. Ok. Merg acum să văd căsuța asta. Stai, căsuța asta e a mea, de fapt. Wow, merg în față. Au, nu prea știu eu. Merg în spate. În față. Nu, au. E greu să... Dar unde pot să patinez oare? Că ăsta sigur pe undeva, nu știu. Pe zăpadă. Uite aici. Au. Vreau pe derdeluș. Unde-i derdelușul? Ce e ăsta? Unde sunt? Da. Uite, un derdeluș, cred că. Da, doar că nu-mi plăi bun derdelușul ăsta. Nu pot, serios, nu este un derdeluș. Vreau să patinez. Unde pot să patinez? Uite aici. Chiar dacă nu-i derdelușul, era mai fan de derdelușul. În spate. Nu, au. Da. Derdeluș. Nu-i chiar derdeluș. O scăpăm. Da, am mers cu astea pe scări. Ok, hai să vedem alte sporturi. Ce e aici? Da, nu știu ce trebuie să fac aici. Uite, vreau să merg aici. Acolo este... Ce e asta? Big Air. Uite unde să mă dau pe derdeluș. Trebuie neapărat. Wow, ce scheme am făcut. Unde merg? Stai, așa. Wow, ce fain a fost. Dar acum vreau să fac și altceva. Uite, merg pe aici. Am venit iarăși aici. Nu stai așa că trebuie neapărat. Încă o dată. A fost prea fain. Bum!
fost o găs. Stai căcat! Da, bine. Facem și altceva. Aici am fost oare? Nu știu. Oh! Uite, mai este aici un fel, pot să zic. Wow! Oh, Doamne ferește! Au, Hai, încă o dată și asta, că a fost foarte fain și asta. Că m-am urcat pe perete, vedeți? E chiar perete. Wow! Oprește-te, așa. Asta e. Da, dar eu deocamdată am găsit numai aceste două. Mai este ce altceva? Trebuie o cafeluță caldă. Cum iese fumul. Ok, da, vreau și altceva. Cred că e tot ce-i, nimica. Numai asta se poate face, hai să vedem. Hai să urcăm muntele, să vedem, dar oare care munte? Uite-l! Sau acolo, da, acolo am fost pe munte. Am văzut acolo că era o încăpere, dar nu mai știu în ce încăpere. Nu știu care încăpere. Uite, am văzut! Încăperea. Wow! Nu mai trebuie. Ce e asta? Wow, ce... Dar nu vreau să fiu pe locul 2. Nici pe locul 3. Sunt pe locul 1. Ce e asta? Sunt pe locul 1. Sunt pe locul 1. Sunt pe locul 3. Sunt pe locul 2. 1. În fine, hai să explorăm asta. Ce e aici? Wow! Am căzut. Nu nimica, revenim noi. Era un elicopter acolo. Aici știrile. Ce e asta? Nu știu. Ok. Aici. Am ieșit afară. Nu vreau afară. Vreau să văd ce era cu scara aia, că doar am apucat să văd ce sus. Ăsta vreau să văd. Nu știu ce e ăsta. Semnal de semnal. Am înțeles, acolo era un elicopter. Atât-i toată clădirea? Eu nu cred. Serios, ce puțin. Mă crezut că e mai fain. Nu, păi doar atâta. Nu, stai să dau banii. Lasă, uite aici banii, că nu știu unde e aia. Am lăsat banii, acum merg acasă. Cu skateboard-ul. Dar oare unde e casa? Că iar am uitat. Acolo? Uite, acolo e casa. Merg acasă. Wow. Ok, acum că am venit acasă, să mă dau jos de pe skateboard. Așa. Intru. Ghid ușa și merg să mă culc, că mi-e foarte somn acum că m-am distrat. Nu mai știu unde era camera mea din hotelul ăsta. Da, uite, aici e camera mea, o împărțeam cu mama. Mama nu știu unde, cred că e la muncă. Da. Wow. Nu contează. Ok. Mă pun să dorm, stai să sting becul. Ok. Noapte bună.
am avut un vis. Am avut un vis horror, s-a prins becul. Trebuie un vis în care m-am trezit și cumva și-au apărut mulți monștri, cum ar fi, nu știu, Charlie, Bloody Mary și din ăștia. Cred că nu mai stau în casa asta, că mi-e frică. De fapt, nici nu vreau să ies afară. Nu știu ce să fac. Merg până la baie, dar să trag de aperile. Doamne, am ajuns să merg la baie și să trag perdelele. Ok, puțină intimitate, vă rog. Gata, acum mă spăl pe mâini. Oare când se face dimineața? Să deschid, da, repede. Încă seară, vai. Mi-e frică rău. Da, cred că mă pun la somn și nu știu, văd eu ce fac. Dar de data asta măcar mi s-a prins ele. Și cred că îmi pun niște lumini, că vreau că mi-e frică. Nu știu, cred că mi-e frică de întuneric. Sper că nu prea vreau. Pun aici. Nu contează cum le pun, vreau să fie. Gata. Merg să dorm. Noapte bună. Da, și cam acesta a fost povestea. Sper că v-a plăcut sau că ați râs și da. Eu am fost Alesia, nu uitați like, subscribe și clopoțel și să scrieți în comentarii dacă vreți să mai fac. Pa, pa!